Fără să gândești, ți se poate întâmpla într-o secundă din viața ta să se schimbe totul, da, în privirea ta. În acte, puțin fac parte din înalta societate. Suntem sătui de bârfe de ochiate. Mai bine lasă vorbele și treci la fapte. Care pe care te crezi mai tare, de unul singur tu nu ai nicio valoare. Încerci să uiți de tot ce înseamnă românește și ai uitat că unde-s mulți puterea crește. Puterea crește. Fără să gândești, ți se poate